Bun găsit tuturor, din nou împreună la Jurnal de Excelență. Sunt Ghiță Zileru și aici la Dareghin TV continuă campania de promovare a elevilor deosebiți ai Reghinului, cu care, normal, trebuie să ne mândrim. Iar lângă mine se află... Olguța Baru, am 14 ani și sunt elevă la gimnaziul de stat Florea Bogdan. Bun, în ce clasă ești? A 8-a A. A 8-a A. Deci și pe tine te așteaptă un examen da, la final. Și la ce ești tu deosebită? Sunt bună la limba engleză, franceză, română, biologie. Cel mai mult îmi place engleza. Bun, acum haideți să te întreb așa. De ce engleză? Mi se pare o limbă interesantă. Îmi place cum sună și îmi place gramatica și multe filme am văzut în engleză și îmi place. Da, e ok. Acum poți să te mai întreb ceva, dar îmi răspuns dacă exact poți. Îți place engleza engleză sau cea americană? Ambele, poate puțin mai mult cea americană. Da, e mai și, și la muzică se potrivește, da. Cred că mai bine. Da. Bun, perfect. Aici suntem de aceeași lungime de undă. Deci cum te reușești tu să fii, să ai rezultate deosebite la atâtea materii? Păi, învăț destul de mult, mi se par unele ușoare și, nu știu, sunt înzestrată. A, ești înzestrată. Deci poți să ai talent. Da, e ok. Da. Faptul că ai talent e foarte bine. Dar... nu se încurcă, sunt totuși diferite. Haide să spunem, sunt umane, haide, ok, nu sunt reale materiile la care excelezi, dar sunt totuși diferite. Da. Cum le combin? Cum reușești să înveți? Acasă, de exemplu, cum reușești? Păi, nu învăț foarte mult, dar îmi plac cam toate dintre cele care le-am spus și mi se par că într-un fel seamănă, dar, nu știu, îmi plac și pentru că sunt diferite. Bun. Ai participat la competiții? Ceva? Da, la Olimpiada de limba franceză, de engleză, de română, de tehnologie și anul trecut și la cea de biologie. Wow, da. Mai ai timp și pentru altceva? Da. Când? Păi când ajung acasă, după ce îmi fac temele, de obicei mai intru pe Facebook sau pe rețele de socializare, mai ies cu prietenii. Da, reușesc să-mi împart timpul. Bun. Și ai o pasiune anume? Eu știu, practici ceva deosebit în afară de Nu, practic. Îmi place muzica. Să ascult muzica. Aha. Bun. Îți place să citești? Da. Acum foarte mult. Și ai timp pentru citit? În ultima vreme nu prea mult timp. Mai de mult aveam și mai mult timp, dar reușesc să mai citesc. Bun. Știi încă ceva? Citești cărți, romane, mă rog, carte ca atare sau pe net? Cărți, mai degrabă. Mai degrabă cărți. Da. Bun, bun, mă bucur, pentru că e în scădere chestia cu cărțile și mai mult lumea intră pe net și ia, eu știu, câteva amănunte și gata, știe despre ce e vorba și poate povesti, uai, ce am citit. Dar de fapt nu a citit nimic, da. Decât poate o prefață sau ceva de genul ăsta. Bine, încă ceva. Ce vrei să faci mai departe? Aș vrea să lucrez în domeniul englezei și aș vrea să mă duc și la... liceul 2, la profilul engleză-română și, nu știu, profesoară sau translator, ceva legat de engleză. Ceva legat de engleză. Și profesoară și translator sunt amândouă meserii, sunt super. Dar te-ai gândit, nu știu, la un moment dat așa, acasă sau să mergi undeva afară? La un moment dat, când ajungi să... chiar și studii, să zicem, la facultate. Te-ar interesa să mergi afară? Cred că mai degrabă acasă aș rămâne, dar m-aș duce și afară să mai învăț despre engleză și să aud pe viu. Ți se pare că ai aprofunda dacă mergi afară? Da. Bun. În regulă. Acum, cum simți tu că te privesc cei din jurul tău? Apropo de, iarăși, un elev meritoriu și știu că există tot felul de... Nu vreau să spun că oamenii sunt răutăcioși sau copiii ar fi răutăcioși, ci pur și simplu există și aspect. Păi mă încurajează majoritatea. Poate sunt și câțiva mai invidioși, dar nu am prea întâlnit. Și tu, în momentul în care știi ce rezultate ai, te simți bine? Da. Da? Ok. Da, deci îți face plăcere. Trebuie să mai învăț, dar e bine. E bine. Bun. Olguța, îți doresc să ai succes în ceea ce ți-ai propus. Bineînțeles, baftă la examen, pentru că va fi nevoie. Iar ce să spun? Sper să reușești acolo unde îți dorești tu și acasă. Să mai rămână cineva și lângă noi. Bun. Cam atât. Olguța Boaru, o elevă deosebită a gimnaziului Florea Bogdan și, bineînțeles, campania noastră continuă mâine cu un alt elev extrem de bun la învățătură. Iar până atunci, numai bine!